și privesc spre mine plângând. Ajută-mă, Doamne, să mă schimb. Nu vreau să întristez Duhul Tău cel Sfânt. Nu vreau să aduc, Doamne, suferință Ție. Vreau să fiu un rod binecuvântat. Vreau să fiu o mângâiere pentru cer. Vreau să fiu, Doamne, o bucurie pentru Tine. Te rog în această seară, ne iartă nouă greșelile noastre. Ne iartă nouă, Doamne, nelegiuirea noastră. Iartă-ne, Doamne. Te rog, ajută-ne, Doamne. Te rog din toată inima Ta de Sfânt din ceruri. Dezgheață, Doamne, Dumnezeul meu, inimile care nu mai știu, Doamne, să iubească. Atâta indiferență, Doamne, atâta superficialism, atâta absenteism, Doamne.